Cum se poate evita deformarea găurii de montaj a articulației sferice în brațele de control din tablă? Pivoții fixați prin presare nu pot fi înlocuiți de mai multe ori, deoarece orificiul de montare al brațului de suspensie din tablă de oțel va fi întins. La înlocuirea pivotului cu un pivot standard fixat prin presare, fixarea în brațul de suspensie nu mai este strânsă și vor apărea probleme periculoase de siguranță. Singura opțiune sigură este înlocuirea completă a brațului de suspensie. Prin reproiectarea pivotului cu o carcasă autoblocantă, SIDEM garantează fixarea sigură chiar și după mai multe înlocuiri, fără a fi nevoie să înlocuiți complet brațul de suspensie. Fixarea este proiectată cu un colier extern care se fixează pe colierul de pe marginea orificiului de montare. Această metodă de fixare este o soluție brevetată de SIDEM care garantează o fixare fermă și sigură, fără riscuri.